Lumea în care trăim. Urmașii celor ce au fost apostolii lui Satan, vorbim de Marx, Engels, Stalin, Lenin și alții din tagma și generația lor, au constatat cu tristețe că idealul comunist de a subjuga și controla întreaga omenire nu a putut fi realizat prin forță și teroare, s-au repoziționat și-au regândit strategia și au înțeles că Occidentul prosper și biserica nu pot fi cucerite cu forța, ci doar printr-o infiltrare și un atac subtil venit din interior. Deja a reușit să penetreze Occidentul prin cultură și sistemul educațional și, din nefericire, mare parte din biserică. Sloganul lor este: să facem Occidentul atât de corupt încât să pută. Împreună cu Traian Crețu încercăm să vă ajutăm să înțelegeți care sunt planurile neomarxiștilor de a vă distruge și cam până unde au ajuns în îndeplinirea obiectivelor lor. Împreună cu Traian Crețu discutăm despre neomarxism, un subiect deosebit de interesant și pe care, dacă reușim să-l înțelegem, vom putea să pricepem mai bine tot ceea ce se întâmplă în jurul nostru. S-a spus până aici că marxismul a generat comunismul, sistemul politic care a adus peste omenire mai multă nenorocire decât toate războaiele și toate cataclismele, epidemiile care au avut loc pe acest pământ la un loc. Darwinismul a fost pepiniera în care marxismul a crescut și apoi s-a dezvoltat și a generat apoi toată acea grozăvie a suferinței, neegalată ca și cantitate nici măcar de fascismul din Germania. Neomarxismul nu face altceva decât să continue lucrarea începută de marxiști, dar sub o altă formă și cu mai multă subtilitate și succes. Comunismul a afectat o parte din națiunile lumii: Rusia, China, Europa de Est, Cuba, Vietnam, Cambodgia, etc. Acum este foarte prezent în Occident și pare să se fi infiltrat cu multă putere în aproape toate țările occidentale, el fiind prezentat ca și aducător de prosperitate și eliberator. Continuăm deci discuția pe tema neomarxismului cu invitatul nostru special, Traian Crețu. Așa cum am spus și în episodul precedent, discuția noastră are scopul de a dovedi că marxismul aducător de nenorocire nu a murit, că el s-a repliat prin neomarxism și că afectează viața noastră mai mult decât ne putem închipui. Dar discuția va fi lungă, pentru că subiectul este vast și va continua pe parcursul a mai multor episoade. Să nu uităm că scopul final al neomarxismului este o rebeliune generală împotriva lui Dumnezeu. Înțelegând lucrurile din perspectiva aceasta, vom putea să ne facem o imagine mai corectă în ceea ce privește toate aspectele ce țin de viața cotidiană, vom putea înțelege mai bine transformările spectaculoase de care omenirea azi are parte. Totul este legat de neomarxism. Marxismul este tributar darwinismului și s-a dezvoltat în matca lui ideologică și în privința faptului dacă marxismul aduce prosperitate sau nu, eșecul lui economic s-a putut constata în întreaga lume. Singura țară care poate fi adusă ca exemplu pozitiv, pe care am văzut că mulți o dau exemplu și zic, dom'le, dar uite-te la China, țară comunistă și ce bine s-a dezvoltat economic. Ar trebui să facem o emisiune specială mai despre asta. Dar este simplu. Este simplu de ce? În China a început să se dezvolte economic în momentul când Deng Xiaoping, președintele Chinei, și-a dat seama că dacă continuă cu sistemul economic maoist, vor ajunge la sapă de cauciuc. Și atunci el a permis economiei de piață, a permis înființării și dezvoltării firmelor și inițiativei private în China, pentru că el a venit și a spus așa: nu contează ce culoare are pisica atâta timp cât prinde șoareci. Deci China s-a dezvoltat economic nu datorită marxismului, ci faptul că nu a aplicat marxismul clasic, nu a aplicat varianta maoistă, ci a trecut la o dezvoltare a economiei de piață într-o societate condusă de comunism. Deci progresul economic al Chinei este în ciuda marxismului și datorită economiei de piață, datorită introducerii economiei de piață de tip capitalist, dând drept înființării firmelor și inițiativei private. Deci nu avem niciun argument care să stea în picioare, care să dovedească că marxismul aduce progres economic. Niciun exemplu. Pentru mine a fost și este
un mare semn de întrebare vorbind despre China. Cum de China a reușit să atragă toate companiile mari din lume și toți să-și mute acolo logistica, infrastructura și tot să producă în China. Eu cred că până la urmă China a fost de fapt ajutată în sensul acesta de către neomarxiștii din Occident, cei care au ajuns la putere în Occident, absolut, beneficiind de sistemul capitalist. Și acum ei și-au concentrat atenția acolo ca să ridice această țară, tocmai ca să o poată prezenta ca și pe o țară de prosperă. Sigur, și de succes. Absolut, și sper să atingem subiectul ăsta în dezvoltarea discuției în această emisiune, dar este cunoscut faptul, de exemplu, că Rockefeller, familia Rockefeller, lăuda China până în anii 70 pentru libertatea și dezvoltarea economică și așa mai departe, când acolo era dezastru din punctul ăsta de vedere. Deci, de ce? Și asta, exemplele astea sunt destul de frecvente și nu greu de găsit, în care magnați, care ar trebui să cel puțin ar trebui să fie niște capitaliști convinși, care și-au făcut averi de miliarde, da? Vin și laudă sistemul comunism din China. Bineînțeles că au făcut și investiții masive acolo și le-au făcut cu un anumit scop. Dar, revenind la subiectul neomarxismului, despre ce este vorba? Nu vrem acum să ne pierdem în foarte multe detalii sau în explicații politico-economice, ci vrem să dăm niște explicații strict dintr-o perspectivă spirituală, dar bineînțeles folosind informațiile din domeniul economic, politic și așa mai departe, cultural, dar aș vrea să atingem acele informații care ne interesează pe noi ca și creștini. În abordarea neomarxismului, în primul rând, trebuie să înțelegem un lucru. Încă de când Marx și Engels și-au bătut creierele lor luminate să creeze ideologia marxistă, ei și-au dat seama că cel puțin tiparul pe care ei îl făuresc, tiparul ideologic pe care ei îl făuresc pentru viitoarele revoluții proletariate, nu va putea merge în țări puternic industrializate, în țări care iubesc libertatea și mai ales în țări a căror cultură se bazează pe creștinismul evanghelic protestant. Arătați-mi o singură țară protestantă evanghelică care a fost cucerită nu de neomarxism, de marxism. Că de neomarxism a fost cucerită majoritatea. Și o să vedem. Era pasul următor. Sigur. Dar ei și-au dat seama încă de pe vremea când ei au creat baza ideologică a marxismului, și-au dat seama că marxismul clasic, și la ce mă refer? Preluarea puterii politice printr-o revoluție armată a clasei exploatate, în speță, în teoria marxistă a proletarilor, împotriva clasei exploatatoare burgheze, nu se va putea aplica în țări puternic industrializate, țări iubitoare de libertate și cu o cultură bazată pe creștinismul evanghelic protestant. Acest tip de revoluție clasică marxistă, care am văzut-o în Revoluția bolșevică din 1918, pe care Mao, printr-o frază așa de frumos a rezumat-o, el a spus: puterea politică crește în vârful unei țevi de pușcă. Adică preluăm puterea politică printr-o revoluție armată a clasei muncitoare. Ei și-au dat seama că lucrurile astea nu pot să le facă în Occident. Și încă de pe vremea lor, Marx și Engels au înțeles că abordarea marxismului în vest trebuie să sufere anumite modificări. Înainte să mergi mai departe pe ideea aceasta, aș vrea totuși să punctăm un lucru care mie mi se pare foarte important. Ce îi deranja pe marxiști, viitorii neomarxiști, la Occident? Ei au putut să își întindă influența asupra unor țări sărace, dar ce îi deranja în Occident? Am reținut din ceea ce spuneai mai înainte: libertatea individului și prosperitatea lui și biserica. Acestea au fost două lucruri pe care ei au căutat să le aibă sub control. Deci să dispară libertatea individului și influența bisericii. Categoric îi deranjau lucrurile astea pentru strict faptul că ele stăteau în calea agendei lor.
Exact cum v-am spus, scopul real, exact cum a spus și fratele Richard Wurmbrand, scopul real al marxismului este o revoluție, o rebeliune anticristică împotriva lui Dumnezeu. Dar scopul politic, economic și spiritual, la modul concret, dacă vreți să credeți sau nu, este problema fiecăruia, dar Biblia ne spune foarte clar. Biblia ne spune foarte clar că va veni un timp, și el nu cred că este foarte departe, când un lider mondial va prelua conducerea guvernelor mondiale într-un singur guvern mondial, a religiilor mondiale într-o singură religie mondială și a economiei mondiale într-un singur sistem economic mondial controlat. Putem să dezbatem Apocalipsa 13, capitolul 13, să vedeți că toate aceste aspecte sunt descrise acolo. Bineînțeles, nu folosind strict exact cuvintele mele acum, dar spunând exact aceeași esență. Deci Biblia vorbește despre o conspirație împotriva lui Dumnezeu. Și de la bun început vreau să spun că nici eu, nici din câte te știu, că și te știu foarte bine, frate Dan, nu ești adeptul teoriilor conspirațiilor. Dar atenție mare, Biblia ne vorbește că există o conspirație și în Psalmul 2 există o conspirație împotriva lui Dumnezeu și a unsului lui. Autorul conspirației este Satan și el lucrează prin oameni. Nu suntem de acord cu transpunerea teoriilor conspirațiilor și în spațiul online sunt tot felul și sunt cărți cu tot felul de teorii ale conspirațiilor, unele mai trăznite ca altele, dar noi nu vorbim de așa ceva. Noi vorbim despre conspirația revelată, adică descoperită de Sfânta Scriptură. Fiindcă până acum tot ce ne-a descoperit Sfânta Scriptură, profetic, în mod incredibil, Biblia a profețit, a prezis lucruri în evoluția istoriei omenirii. Nicio carte religioasă nu se poate apropia de ea în exactitatea și în precizia ei profetică. Și Biblia prezice aceste vremuri. Ori când ne uităm la scopurile marxismului și la ce spune Biblia, lucrurile sunt șocante. Pentru că marxismul militează pentru un guvern mondial, militează pentru o economie mondială controlată, și militează, și o să vă dau exemple de lideri socialiști care aparent sunt atei, exact cum îl avem și pe Noah Yuval Harari, consilierul principal al lui Klaus Schwab de la Forumul Economic Mondial. Oficial ei arborează un ateism. La fel face și, v-am spus, la fel făcea și Julian Huxley, primul director al UNESCO, și fratele lui Aldous Huxley. Arbora oficial un ateism, un evoluționism. Dar în realitate ei își taie craca de sub picioare și își dovedesc că de fapt spiritualitatea care îi conduce este una ocultă, New Age. Harari e practicant de meditație vipassana budistă. Nu poți să vii să-mi spui că ești ateu când practici vipassana. Huxley și Aldous Huxley și Julian Huxley aveau fiecare câte un guru și n-am să vă acum să vă împui capul cu informații, dar erau doi ocultiști indieni de talie mondială. Este important să știm. Cine vrea poate să afle. Exact. Sigur. Și o să, poate o dată să o discutăm despre chestia asta și despre filozofia celor doi guru hinduși care i-au influențat profund în spiritualitatea lor pe cei doi frați Huxley, Julian Huxley și Aldous Huxley. Niciunul dintre ei nu era ateu. Nu poți să fii adept al ocultismului hindus și poți să spui că ești ateu. Da, ei foloseau ateismul doar de suprafață. De ce? Ca să inspire celorlalți intelectuali necredința față de Dumnezeu Bibliei și necredința față de autoritatea Bibliei, când ei de fapt îl slujau pe Dumnezeu acestui veac la modul concret prin ocultismul New Age provenit din hinduism. Nici Marx nu era ateu. Absolut. Wurmbrand dovedește chestia asta. Exact. Era un închinător al lui Satan. Absolut. Și este un lucru absurd. Dacă nu crezi că există Dumnezeu, de ce să lupți împotriva lui? Absolut. Absolut. De ce să lupți cu toată puterea împotriva a ceva ce nu există? Și cu o asemenea ură. Exact. Acum, spuneam că încă din timpul lui Marx și Engels, ei și-au dat seama că trebuie adaptat cumva marxismul ca să penetreze Occidentul. Ei au adus în discuție atunci că țările occidentale, de genul cum e Germania, Anglia,
unde ei spuneau nu cred că va merge aici cu o revoluție comunistă care ulterior se va materializa în revoluția bolșevică. Și ei au propus atunci niște metode de genul abolirea proprietății, creșterea taxelor, abolirea drepturilor de moștenire, confiscarea proprietății, o bancă centrală cu credit centralizat, centralizarea mijloacelor de comunicare și transport, fabricile și mijloacele de producție să fie deținute de stat, educație gratuită pentru copii. Vă rog să înțelegeți jargonul marxist. Când marxiștii vorbesc despre educație gratuită pentru copii, de fapt ei vorbesc despre îndoctrinare gratuită pentru copii. Tot sistemul de învățământ care are la baze marxismul sau neomarxismul, marxismul cultural, este de fapt un sistem de îndoctrinare. Și aș vrea, acum mi-a venit în memorie, aș vrea să-l parafrazez pe pastorul american, un om al lui Dumnezeu, Woody Bauchman, un om de culoare, și credeți-mă că e o raritate și un spin în coastă când un pastor de culoare negru se ridică împotriva marxismului cultural. Și Woody Bauchman spune așa: dacă vă dați copiii să fie educați de Cezar, să nu vă mirați că după un timp vor veni acasă spunând că sunt romani. Și am să vă prezint niște statistici. Înainte de a vorbi despre agenda asta, am să vă prezint niște statistici care să vă arate cât de nocivă este această agenda. Să vedem de la început cu ce situații ne confruntăm la nivelul concret. Ca să vedeți de la început și după aia vom intra în explicațiile a ceea ce înseamnă neomarxismul, dar ca să vedeți, să vă captez atenția, aș vrea să vă prezint niște statistici ca să vedeți cât de distructivă este agenda asta. Am în față o statistică americană și nu este făcută de creștini, atenție, este făcută, culmea, chiar de organizații care sunt în sfera culturii neomarxiste contemporane, în sfera culturii marxismului cultural. Și uitați ce spun aceste statistici. Generația de americani născută, că e făcută pe Statele Unite, americanii sunt niște ași ai statisticilor. Generația născută de oameni născută înainte de 1946, în America îi numește tradiționaliștii, aveau procentul de oameni care se identificau aparținând comunității LGBTQ. Și am să vă spun ce înseamnă asta, că știu că sunt unii care nu înțeleg ce înseamnă. În românește se pronunță LGBTQ. Eu pronunț în engleză că de acolo vine cuvântul. LGBTQ, L e pentru lesbiene, G e pentru gay, adică pentru homosexual mascul, bărbat, T e pentru transgenders, adică transexual, Q este pentru questioning, sau questioning înseamnă cel care el nu știe cărui sex aparține. El are o dilemă. El nu înțelege și nu are o decizie deocamdată cărui sex aparține. Vă dați seama cum poate mintea unui om să fie atât de tulburată încât să nu înțeleagă cărui sex aparține. Sau Q vine tot de la un cuvânt din limba engleză care era folosit ca un titlu peiorativ în urmă cu câțiva ani pentru homosexual sau pentru transexual, care înseamnă ciudat. Dar, într-un cuvânt, LGBTQ înseamnă comunitatea homosexualilor, lesbienelor, transexualilor și celor care sunt indeciși asupra cărui sex aparțin. Nu vreau să mă înțeleagă cineva greșit. Noi nu-i urâm pe acești oameni. Din potrivă vrem să-i ajutăm. Exact. Noi vrem ca ei să cunoască adevărul și adevărul să-i facă liberi. Exact cum a proclamat Domnul Iisus Hristos. Adevărul vă va face liberi. Noi vrem ca ei să cunoască adevărul și adevărul să-i elibereze de această patimă păcătoasă, ca ei să fie născuți din nou, ca ei să aibă viață veșnică în Iisus Hristos. Noi nu vrem să-i punem la zid, să-i lichidăm,
sau alte chestii de genul ăsta. Noi nu-i urâm, noi urâm faptele lor, exact cum Dumnezeu urăște păcatele lor, dar noi vrem ca ei să fie iertați de Dumnezeu, salvați, dar asta se poate face doar dacă ei se pocăiesc, renunțând la păcatele lor și primindu-L pe Iisus Hristos ca Domn și Mântuitor. Dacă unul dintre cei care ne ascultă aparține acestei comunități LGBTQ, am dorit de la bun început să înțeleagă că noi nu le dorim rău, din contră. Îi iubim suficient de mult ca să le spunem adevărul. Ca să riscăm să spunem adevărul, exact, ca să pentru riscăm că să spunem astăzi nu adevărul. mai este comod să faci lucrul absolut. acesta. Și vreau să vă spun un alt citat al unui mare om al lui Dumnezeu din Statele Unite, care spunea așa: dragostea fără adevăr este o minciună. Dragostea fără adevăr este o minciună, dar și adevărul fără dragoste este un criminal. De ce? Pentru că Scriptura ne spune că atunci când proclamăm adevărul, noi trebuie să-l proclamăm în dragoste. Iar dacă nu vrem să-i ofensăm pe oameni cu adevărul Evangheliei și nu le spunem ceea ce spune Evanghelia despre păcatul lor, noi nu le dovedim dragoste, noi îi mințim, de fapt. Îi amăgim, lăsându-i să meargă în iad. Sângele lor va fi asupra capului nostru. Am vorbit și în prima parte a acestui material despre dezastrul pe care l-a produs marxismul, comunismul în lumea aceasta. De fapt, și aceste teorii noi, teoriile acestea de gen, nu sunt altceva decât o altă minciună pe care Satan a adus-o și nu spre binele oamenilor, ci spre nenorocirea lor. În final, cei care acceptă așa ceva, crezând că prin asta arată dragoste față de unul sau față de altul, nu înțeleg și nu realizează că de fapt își vor face mai mult rău. Este o prelungire a învățăturilor marxiste. Suntem în epoca aceasta a neomarxismului, este o altă găselniță inventată de ei, nu pentru binele, ci pentru nenorocirea oamenilor. Dar vorbeai de un sondaj în Statele Unite, că e important. Da, categoric, neomarxismul este mult mai periculos din punct de vedere spiritual decât marxismul. Marxismul era mult mai transparent, mai ușor identificabil și când cunoști și îl recunoști inamicul, poți să lupți mult mai eficient împotriva lui. Neomarxismul este mult mai periculos pentru că este mai greu identificabil și din cauza asta este mult mai greu de luptat împotriva lui. Și când calul troian a intrat deja în cetate și soldații au coborât din calul troian și au deschis porțile cetății ca armata să intre, este prea târziu să mai lupți. Calul troian trebuie identificat înainte de a intra pe porțile cetății, fiindcă dacă ai apucat să intre, e prea târziu. Și asta este una din eșecurile bisericii creștine, este că identifică, bineînțeles, cu mici excepții lăudabile, identifică neomarxismul sau marxismul cultural mult prea târziu, când deja lucrurile sunt depășite. Vă spuneam de o statistică. Deci, în generația născută înainte de 1946, adică așa numiții tradiționaliști, aveau procentul de identificare cu comunitatea gay, 0,8% dintre ei se identificau aparțin LGBTQ. Următoarea generație este generația baby boomers. Sunt cei născuți imediat după al doilea război mondial, când sub imperiul psihologic și economic de după război, lumea a început să fie optimistă, oamenii au început să facă mai mulți copii și a fost o explozie demografică. Și atunci avem acești baby boomers născuți între 1946 și 1964. Procentul care se identifică între ei ca aparținând comunității gay începe să crească. Nu mult, dar începe să crească. 2,6%. Avem prima generație infiltrată de marxismul cultural. Și o să vedem în istoria marxismului cultural, pe scurt, bineînțeles, despre ce e vorba. Următoarea înainte să trecem la următoarea generație,
au crescut de la 0,8% la 2, ceva la sută, cum spuneai, din pricina propagandei care se făcea deja atunci, în perioada aceea. Absolut. Nu pentru că s-a schimbat ceva în natura omului, ci propaganda a fost mai intensă. Corect. Nu e nicio chestiune genetică aici. Biblia ne spune clar, toate cercetările medicale genetice spun clar, nimeni nu se naște cu o genă, cu o predispoziție genetică de a fi homosexual sau transexual. Este vorba de adoptarea unui comportament sexual și explicațiile aici pot fi detaliate, dar nu asta este ideea discuției. Deci neomarxismul deja începea să-și facă simțitul prezent. Și vedem chestia asta pe statistici. Uitați-vă, următoarea generație e generația X. Cei născuți între 1965-1980. Deja avem 4,2% dintre ei. Începe procentul să crească. După care avem generația Millennials. Millennials sunt între 1981 și 1996. Bineînțeles, cifrele astea în funcție de statistic pot varia cu 2-3 ani plus minus, dar sunt așa orientative. Deci, generația Millennials este generația în care deja semnalele educației în ghilimele sexuale, că era vorba de îndoctrinare cu agenda LGBTQ. Da, copilul trebuie să aibă, doar o anumită vârstă, când se dezvoltă sexual, trebuie să aibă o anumită educație sexuală, dar nu o îndoctrinare pentru LGBTQ. Deja Millennials este prima generație care suferă încă de la vârste fragede contactul cu îndoctrinarea în școli, mă refer în Statele Unite, cu agenda LGBTQ. Deja avem 10,5% dintre ei. Următoarea generație este generația Z de la litera Z, născuți între 1997 și 2003. Este generația care a suferit cel mai mare impact. A fost cea mai expusă. Deja avem o așa propagandă LGBTQ în școli încât a scandalizat părinții, a scandalizat asociațiile părinților, au început să facă proteste. Deja avem drag queen show-uri de bărbați travestiți în femei, machiați strident, cu tot felul de haine pe ei erotice și cu coarne de dragon în cap, niște nebunii de genul ăsta, show-uri de genul ăsta erotice făcute de transexuali în școli la copii, chiar la grădinițe, la copii de vârste fragede. Procentul din generația Millennials care se identifică ca aparținând comunității LGBTQ deja este 20,8%. Deci atenție, am început de la generația tradiționalilor născuți înainte de 1946, adică înainte de introducerea agendei marxismului cultural în Statele Unite, avem 0,8% dintre ei se identificau ca aparținând comunității LGBTQ. Și avem generația Z de tineri de azi, născuți între 1997 și 2003, care se identifică 20,8%. Aproape 1 din 5 se identifică ca aparțin LGBTQ. Este același popor, ceva s-a întâmplat cu acest popor, cu educația acestui popor și statisticile, dacă ar fi făcute pe țări occidentale, ar fi la fel de alarmante și îngrijorătoare. Ceva s-a întâmplat. Despre asta vrem să vorbim. Ce s-a întâmplat? Este un lucru produs așa haotic sau un produs al hazardului? Nu. Este vorba de o agendă pusă metodic, bine ancorată în ideologie, bine infiltrată, susținută financiar foarte puternic, de instituții precise, adică avem de-a face cu o agendă. Că de fapt la asta se face, adică cu un plan, cu o conspirație. Pentru cucerirea unui teritoriu pe care nu l-ai putut cuceri cu arma în mână. Exact. Cine ar fi putut să înfrângă armata Americii, cea mai puternică încă și astăzi din lume? Aș vrea să vorbim acum despre felul în care Marx și-a adaptat filozofia lui pentru Occident, neomarxism. În ce fel el și urmașii lui au inițiat acțiuni de cucerire a Occidentului? Așa cum
îți spuneam, Marx și Engels încă din timpul lor și-au dat seama că vor trebui cumva să schimbe abordarea marxismului în Occident, în special în țările puternic industrializate, iubitoare de libertate și cu influențate de cultura evanghelică protestantă sau altfel zis de cultura Bibliei, dar urmașii lor au rafinat această infiltrare a marxismului în Occident la un nivel la care probabil Marx nici n-a visat. Primul despre care aș vrea să vă vorbesc este Karl Kautsky. Karl Kautsky a fost prieten și urmaș al lui Marx în sensul de un continuator al marxismului ortodox. El a cunoscut și pe Marx și pe Engels. El a devenit teoreticianul socialismului democratic evoluționar, ca fiind o a treia cale care sintetizează elemente din capitalism cu elemente din socialism, elemente de libertate cu element de control, toate împreună. Și este important această a treia cale, această sinteză pe care o face Karl Kautsky, pentru că, din păcate, socialismul lui Kautsky a dominat și a influențat politica majorității națiunilor din lume. În această formă de marxism reformat, și când mă refer la reformat, este vorba nu de marxismul clasic, da, aplicat, cum, de exemplu, în varianta leninistă, stalinistă sau maoistă, ci când mă refer la marxism reformat, este o formă pe care Karl Kautsky o aduce și o fundamentează prin îmbinarea elementelor din socialism cu capitalism, elemente de drepturi și libertăți cu elemente de control și opresiune. Această variantă a lui Karl Kautsky ajunge să fie, din păcate, așa de influentă în politica majorității guvernelor din întreaga lume, o spune însuși Norman Geisler la o analiză a marxismului reformat al lui Karl Kautsky. Nu numai atât, națiunile occidentale, spune Geisler, inclusiv țările din America Latină, sunt influențate de marxism la nivel politic prin această formă de hibridă. Deci, atenție, națiunile occidentale, inclusiv țările din America Latină, la nivel politic, nu mă refer la nivel cultural, ci la nivel politic sunt influențate de această formă hibridă de socialism democratic evoluționar. Karl Kautsky a observat aplicația marxismului în Revoluția bolșevică și el a rămas, mă refer, întristat, a rămas dezamăgit, dezamăgit și el a zis, domnule, proletarii după Revoluția bolșevică trăiesc mai prost și au mai puțină libertate decât aveau înainte când erau subjugați de burghezi. Deci nu e bine asta. Și, nu zic motivul lui, n-a fost unul rău de a reforma marxismul, dar un marxist rămâne întotdeauna un marxist. Exact cum un satanist rămâne întotdeauna un satanist, un New Ager rămâne întotdeauna un New Ager, doar dacă Hristos vine în viața lor și are loc acea metanoia, inima și mintea lui se schimbă. Ce a făcut el a fost de fapt o infiltrare perfidă a marxismului la nivelul politicii occidentale, propunând această variantă hibridă care a fost adoptată de majoritatea guvernelor țărilor din lume, inclusiv în țările occidentale. Ai putea să ne dai un exemplu ca să înțelegem mai bine? Statele Unite, da? În Statele Unite avem elemente din capitalism, da? Elemente de drepturi și libertăți susținute, să zicem, în mod tradițional de Partidul Republican, în același timp avem elemente de social-democrație, ba chiar de comunism, susținute de democrați. Ideologiile acestea fuzionează într-un mod complex la nivelul structurilor politice și ca dovadă noi avem, când ne uităm la America, și asta a fost șocul meu la primele vizite în America după anii 2000, de fapt sunt două Americi acolo.
Eu am fost șocat stând în discuții cu oameni care lucrau de 30 de ani în domeniul juridic. Adică oamenii ăia știau ce spuneau și eu când în discuțiile lor, eu le spuneam, ce bine de voi, America, patria democrației, patria misionarismului creștin, drepturi și libertăți. Și a zis el, da, America a fost, cei cu care am stat de vorbă și nu unul, America a fost patria democrației, a fost o țară în care drepturile și libertățile creștine au fost respectate și au înflorit. Nu mai este cazul. Și el mi-a dat niște exemple șocante cât de îngrăditele sunt drepturile lor de creștini față de mine care eram în România. La început am crezut că oamenii ăștia exagerează, dar ulterior, consultând și analizând lucrurile, citind, documentându-le, văzând la fața locului, mi-a dat seama nu numai că au dreptate, au foarte mare dreptate. Următoarea formă de neomarxism, și când mă refer neomarxism, neo înseamnă nou, adică un marxism de tip nou, adică un marxism reformat. Putem folosi interschibabil marxism reformat sau neomarxism. Următoarea formă este evidențiată în așa numitele manifeste umaniste. Manifestul umanist 1, 2 și 3. Aici aș vrea doar așa tangențial să vi-l menționez pe John Dewey, care este reformatorul sistemului public de învățământ american. Și când mă refer reformator, majoritatea vă gândiți, adică au făcut o reformă, adică au făcut un lucru bun. Wrong. Nu, au făcut un lucru rău. Și mare parte din dezastrele sistemului de învățământ american au originea în reforma pe care John Dewey, care era un socialist fabian, și am să ating discuția să vedem ce înseamnă socialismul fabian și care a fost impactul asupra Occidentului și asupra Bisericii Occidentale. John Dewey, care era un socialist fabian, a reformat sistemul public de învățământ american și să vă dau citate chiar de la el, ca să nu îi punem noi acuzații și lucruri în cârcă fără să putem să le argumentăm și dovedi. Să vedeți că toată filozofia lui de viață și toată filozofia lui de lucru, toată ideologia lui se baza pe marxism. Nu numai atâta, el este unul dintre semnatarii Manifestului Umanist 1. Dacă înțelegeți ce înseamnă marxismul și citiți, cum se spune, printre rânduri, da, și înțelegeți acolo în Manifestul Umanist 1, 2 și 3, de fapt e o agendă marxistă clară. Doar că pe măsură ce ele evoluează, adică Manifestul Umanist 1 e mult mai clar pro-marxism. Următorul e un pic mai volat, al treilea e mai volat, dar este clar, este aceeași agendă care se referă în special se rezumă la aceste trei aspecte. Un guvern mondial, un sistem economic mondial controlat și, bineînțeles, volat, o religie mondială unică. Dar volat. Dar o să vă dau citate din John Dewey în care el vorbește despre, literalmente, o religie mondială pro-agenda socialistă care să fie folosite în școli pentru îndoctrinare. Când a început acest sistem de reformă prin Dewey în America? Undeva în perioada interbelică, nu mai rețin exact. Între cele două războaie. Da, exact. Cum a ajuns el în America să fie cel care să reformeze sistemul de învățământ din America? Nu pare ciudat? Ba da, adică ca să poți să faci chestia asta e nevoie de o adevărată mașinărie, un adevărat angrenaj să fie pus în scenă, dar vom vedea cum unii că America era deja foarte infiltrată. Sigur, vom vedea cum unii miliardari americani, încă de dinainte de primul război mondial, au susținut cauza socialismului în America. Șocant. Chiar cel mai mare miliardar american era cel mai bogat om din lume, atunci a susținut cauza socialismului și infiltrării socialismului în America, ceea ce e șocant pentru că el era un capitalist sadea, da? Cel puțin așa înțelegem noi. A făcut miliardele datorită sistemului capitalist. Exact, dar când înțelegem ce spune Richard Wurmbrand în cartea Marx și Satan și înțelegem ce dovedește Richard Wurmbrand acolo, de exemplu că idealurile masonice și ideologia masonică se găsește în comunism și are legătură puternică cu comunismul și când înțelegem că acel miliardar american pe care am să-l nominalizez ulterior era și franc-mason, atunci putem să facem legătura și să ne dăm seama. Da, lucrurile se pot dovedi și sunt dovedite, doar că trebuie să
mergem la... Și informațiile astea sunt de domeniu public, adică nu sunt informații secrete, oculte, ascunse. Nu, astea sunt informații de domeniu public, doar că trebuie găsite și puse. Să pui piesele la locul lor ca să faci puzzle-ul. Exact, dar, repet, piesele de puzzle se pot pune doar în momentul când ne uităm la evenimentele acestea prin lupa Bibliei. Și înțelegem că putem descifra și putem înțelege, mai bine zis, putem înțelege evoluția acestor lucruri strict prin revelație, adică prin descoperirea pe care Biblia ne o aduce. Altfel, putem vedea doar câteva piese și nu să vedem întregul angrenaj. Următoarea formă de neomarxism despre care vreau să o evidențiez și despre care vreau să vorbesc pe larg este socialismul fabian. Următoarea și ultima ar fi marxismul cultural, marxismul lui Antonio Gramsci, întemeitorul Partidului Comunist Italian în perioada interbelică și mai ales marxismul cultural al școlii de la Frankfurt. Am să mă opresc detailat și de fapt grosul emisiunii aș vrea să explic despre marxismul cultural al școlii de la Frankfurt și despre socialismul fabian, fiindcă astea au legătură directe cu ce se întâmplă în bisericile occidentale și cu ce încep să se întâmple lucrurile la noi și în bisericile și în școlile și de aici din spațiul nostru. Și nu numai atâta. Copiii noștri, rudele noastre, tineri, bătrâni, dar în special copii, că ei sunt aluatul cel mai ușor de modelat. Ei se uită la televizor, se uită la Netflix, n-ar trebui să facă chestia asta. Și e o mare luptă, e o mare bătălie, eu știu ce înseamnă și eu am crescut un copil și știu ce înseamnă bătălia asta, să-l privezi de la avea acces la, Netflix și toate filmele respective, de la anumite chestii care le poate viziona pe internet, pe YouTube sau pe alte canale. Fiindcă este o adevărată agendă pusă în scenă, în special prin intermediul mass mediei și a rețelelor de socializare, de îndoctrinare. Tu îți petrești timp cu copilul tău, probabil în funcție de caz, de la, jumătate de oră, o oră, 2, 3, dar dacă el își petrece timp în fața televizorului și în fața unor asemenea emisiuni și asemenea filme, mai ales filmele au o putere de manipulare foarte mare. Și stăteam de vorbă, vă dați seama că nici n-am timp și nici nu sunt un fan al filmelor, dar stăteam de vorbă cu colegi și prieteni de-a mei care nu sunt creștini și vizionează filme într-o cantitate foarte mare. Și vorbind cu ei despre această agendă LGBTQ, ei mi-au spus din proprie inițiativă: măi, am observat, și așa aici ai dreptate, am observat în ultimii ani, în filme apar tot timpul personaje aparținând comunității LGBTQ, întotdeauna real pozitiv, întotdeauna filmul elogiază pe ăia. Și zice, erau filme și a dat exemple de filme, mi se pare, zicea un serial Dr. Grey sau ceva de genul ăsta, zicea, era un film realizat cu actori care jucau rolul de medici asistente într-un spital american și zice, la un moment dat au început să apară de genul, au început să apară personaje între ei care erau homosexuali și să facă anumite scene erotice în spital. După care au început anumite... Eu nu am văzut filmul, mi-au spus colegii mei, au început să apară 3 doctorițe de acolo sau cadre medicale care până atunci erau femei heterosexuale, adică care aveau soț și aveau copii. Dintr-o dată au început să aibă înclinații spre lesbianism. Și toate chestiile astea sunt făcute cu un scop. Am avut frați creștini care mi-au spus, uite, copiii mei se uită la desene animate. La desene animate au început să fie personaje băgate de Disney în care e prințesa cu prințesa sau prințul cu prințul. Deci e clar, suntem supuși unei agende și copiii sunt aluatul cel mai ușor de modelat. Dacă la copil îi spui că e unicorn și că are un corp pe nas și că are aripi și va zbura, el, dacă îi spui de multe ori, exact ce zicea Goebbels, ministrul propagandei naziste, dacă spui o minciună o singură dată, ea este și va rămâne o minciună. Dacă spui o minciună suficient de multe ori, dacă o spui de 1000 de ori, ea va deveni adevăr.
El înțelegea că minciuna nu va deveni adevăr în sensul că că nu poate deveni adevăr, dar în sensul că va fi crezută. În sensul ăsta spune că va deveni adevăr. Negrului se va spune alb. Exact. Fratele Richard Wurmbrand spunea, pentru că l-ai adus în discuție de mai multe ori, spunea că atunci când erau în închisoare se punea o difuzoare acolo în închisori și zi și noapte în difuzoarele acelea se auzea: comunismul este bun, Dumnezeu nu există. Comunismul este bun, Dumnezeu nu există. În felul acesta se făcea o spălare pe creier, o îndoctrinare. Acum aceasta se face prin mass media, prin filme, prin așa zisa cultură care nu mai este cultură. Chiar zilele astea ascultam o emisiune apologetică în care prezentatorul spunea următorul lucru și așa este. Hollywood-ul astăzi nu mai este o industrie de entertainment, adică de distracție. Hollywood-ul, și prin Hollywood mă refer la sumedenia de filme produse, chiar dacă nu sunt produse la Hollywood și sunt produse la alte, dar mă refer la industria de filme, nu mai are scop de entertainment, ea are scop de îndoctrinare. Îndoctrinare. Cine vrea să fie îndoctrinat, că dacă i-ai întrebat pe oameni, nimeni n-ar vrea să fie îndoctrinat. Dacă nu vrei să fii îndoctrinat, oprește-te să mai vizualizezi filme. Oprește-te să te îndobitocești. Sunt atâtea variante. Nu este nimic rău cu televizorul, nu este nimic rău cu o tabletă, cu un telefon. Este rău cu informația care vine pe acolo. Dar tu poți să ai acces la informații prin intermediul televizorului, poți să ai acces, sunt o serie de documentare creștine, de predici creștine, de emisiuni creștine, de calitate. Bineînțeles că și aici îți trebuie discernământ, că sunt și multe care te pot deraia. Dar există varianta de a înlocui vizionarea filmelor de îndoctrinare actuale, care nu sunt mai pentru entertainment, tu ai impresia că sunt pentru entertainment să te distreze, dar ele sunt pentru îndoctrinare. Există varianta să o substitui cu o vizionare a unei emisiuni calitative creștine. Da, dar problema este tocmai aici. Da. Mai există astăzi discernământ și capacitatea de a vedea ce e bine și ce nu? Pentru că lucrurile sunt prezentate în așa fel încât să fie tot mai greu. Spuneai despre manifestul umanist, da? Mai direct, după aceea mai voalat și după aceea mai voalat. Lucrurile merg pe direcția aceasta și atunci foarte puțin mai au capacitatea de a se feri de rău. Da, și din păcate mare parte din biserica creștină, mă refer ca instituție, nu mă refer la biserica adevărată ca trupul lui Hristos, mă refer la biserică ca instituție. Din păcate, și nu aș vrea să fac acum o dihotomie, să separ și să spun, domnule, ieșiți din biserica creștină că numai cei care sunt în biserica spirituală, trupul lui Hristos, sunt mântuiți și trebuie să ieșim din biserica creștină. Nu, există, instituția asta e lăsată de Dumnezeu, instituția bisericii, dar când mă refer că o mare parte din biserică, mă refer la o mare parte din instituția bisericii a fost penetrată cu această agendă și nu numai cu agenda marxismului cultural. Din păcate, majoritatea analiștilor care am văzut și creștini care analizează marxismul cultural au impresia că religia marxismului cultural este secularismul. Fals. Secularismul este un mic procent credința marxiștilor culturale. Religia marxismului cultural este New Age-ul. Și o să vedem... Spune. Asta vreau să spun, să ne oprim și să continuăm după aceea într-un alt episod, ca să putem să le oferim ascultătorilor un material mai condensat. Absolut. Un paralelism între mișcarea New Age și marxismul cultural. Cum de fapt New Age-ul este de fapt religia marxismului cultural. Iar așa numitul secularism este doar o glazură superficială, este doar o prezentare, exact cum spuneam, exact cum te uiți la Harari și zici, el aparent zici, e evoluționist ateu. Nici vorbă, spiritualitatea lui este una New Age. Profund spiritual. El vorbește despre idealul la care vor să ajungă. Idealul lui este mantra care e pe site-ul lui oficial. Istoria începe când oamenii au crezut în zei și se sfârșește când oamenii vor deveni zei. Asta e esența New Age-ului. Cel mai mare colos ocult. Din păcate, mare parte din biserica creștină, și mă refer la cei care ar trebui să cunoască, nici măcar nu-și cunosc dușmanul și doctrinele dușmanului. Calul troian a intrat la ei în cetate și ei nici măcar nu-și dau seama că Ahei coboară din calul troian. Și pun stăpânire pe cetate. Exact. În emisiunea următoare. Mulțumim. Corect.
Mulțumim lui Traian Crețu, pentru astăzi ne oprim aici și așa cum Traian Crețu a menționat, în episoadele care urmează vom aborda teme precum socialismul fabian, școala de la Frankfurt și neomarxismul cultural al școlii de la Frankfurt. Rămâneți cu noi!